de gălbejit mult ce mă înghesuit pe mine pe așa planetă să vă scot. Și dracu va fac ăla cu planetul vostru. Sunt ales, bă, greșit țuitul ăla, bă. Acum, că nu... Păi, ori sunetul ăla, ori noi. Sunetul dispare. Atenție la noaptea din jurul tău. Să fii tot atent, respectiv atent. Să fii de timpul atent, respectiv atentă. La noaptea din jurul nostru să vă Nu știi piesa de când eram în liceu, ce am cântat-o. La cu fetele din nou. Mamă, ce mai... Da, în pădure, dacă apuci, vezi doar cucul la haiduci. Vai, tunul! Mein Kampf! Nu pot să vă traduc 4 milioane de oameni deodată. Așa că dacă vreți, vă traduc o jumătate de oră, așa cât e 20 de minute. Așa cât e 20 de minute. Dar mai facem, bă, cât e o pauză. Sau dacă vreți, bă, cât e 17-18 minute. Ai 2000 de o pauză, acolo de 2000. Am fost o... Uai! Afară! Vadim! Ieși afară! Morți de... Morțigane! Morțigane! Cu tot neamul tău și cu mătă și cu dreapta ta mătii bidinoasă și cu toți antrenori și cu tot neamul vostru de muiși ce sunteți care au puteți meciul de atâta timp vere și nu faceți nimic. Ce mă muie? Ce? Vegă trimit executorii să te gâdule puțin la ciorap să vezi. Clincă-ne ciorapul. Că dacă nu clincă-ne, înseamnă că o duci bine, că ți-ai numai bagnote. Și alea nu clincă-ne. Da, că prostul mere cu alea de 5.000 la el oricum. Să știe la 1 metru în jurul lui că putea mărci. Vezi că putea mărci. Bă, Vili. Ce, mă? Eu? Tu, bă! Vili! Fute-o piruetă. Stai, hai că ies eu. Nu!